Să
ne ascultăm, sus la ceruri o înălțăm și la gaze o închinăm cu veselie și cu mare bucurie, că am ajuns seara de ajun a bătrânului Crăciun. Sus, mai sus v-am înălțat, cea știune v-am cântat, să rămâneți sănătoși și bucuroși, că am ajuns seara cea sfântă, când colindele se cântă, sărbătoarea lui Hristos, să vă fie de folos. Mulțumim, bravo! Dumnezeu sănătate și multe bucurii de Crăciun, iar anul care vine cu sănătate și cu spor în toate. Doamna profesoară, să nu plecați, avem aici